Bună ziua, dragi părinți! Astăzi vom vorbi despre preadolescență. Cine sunt ei? Care sunt caracteristicile? Cu ce probleme se confruntă și care sunt cele 5 sfaturi, recomandări de a comunica eficient cu preadolescentul? Preadolescența este o vârstă complicată. Mulți dintre părinți s-au speriat, s-au îngrozit de copiii de astăzi. Nu pot comunica cu ei, se sparie de ușa închisă, de singurătate sau de agresivitatea pe care o văd, de revolta zilnică. Prin ce trece, cum este totuși preadolescentul? Este o fire foarte sensibilă la critici. Este dornic de afirmare. Are nevoie de prietenie și de comunicare cu semenii. Și încă ceva foarte important este în cunoaștere, autocunoașterea sinelui propriu. Cu ce probleme se confruntă preadolescența? Și de fapt acest lucru este caracteristic oricărui preadolescent. Hai să observăm 1. Au loc schimbări morfofiziologice. Se schimbă statura, înălțimea, apar schimbări legate de disfuncții și dismorfism de gen, adică pieptul crește și alte organe, da? Și în felul acesta ce se întâmplă? Copilul nu se mai recunoaște, nu mai sunt copil, dar nici adult. Și mulți dintre ei nu acceptă, nu le place. Chiar și vocea care se îngroașă la băieți, uneori tot le provoacă ce? Neînțelegeri sau colegii se râd, ha, ha, ha. Și acest lucru iarăși este un conflict pe care noi, părinții, trebuie să-l ajutăm să-l treacă, să-l depășească. Asta am vorbit de aspectul exterior. O altă problemă cu care se confruntă este fluctuația de dispoziție. Acum are dispoziție, acum este negativ, acum este fără dispoziție total și închide ușa. O altă problemă a treia, desigur că este trebuința, cum am spus, să fie partea unui grup, să nu fie singur. Fie el se izolează, fie este respins, fie nu acceptă celălalt din grupul său și din cauza aceasta se simte chiar că singur, fiindcă nu are pasiuni, cineva nu seamănă cu el și atunci el se simte izolat și respins. Un moment critic pentru părinți, desigur, este lupta cu autoritățile. Când preadolescentul se răscoală, luptă cu interdicțiile, cu criticile, eu, părintele, rămân perplex. De ce? Dacă eu sunt adultul, el trebuie să mă asculte. Și a 5-a, să știți că una din probleme caracteristice pentru vârstă și este, atenție, punctul forte al vârstei, dezvoltarea sentimentului maturității. Cu dumneavoastră a fost Diana Ștefănescu, doctor în psihologie. Centrul Pozitiv vă așteaptă. Vă va ajuta să înțelegeți preadolescentul și, desigur, să-l ajutați.